Ți avem Marina acolo 400, nu? Da, 967. Gata, fata. Gata. Sigure? Îl vedem după număr, după număr. Da. Vă bateți. E tu, Colin, nu să nu merg imediat. O zi. 125? M-a zis că ți-ai făcut ceas. Nu. Trebuie să-l fac acum. Uitați, uite de acum. El dă-i de aici și așa. Toate sfete, Victorele. Dă-te așa, mă! Ăștia sunt de-aia tari, vigilenți de deal. Da. La de-ăștia de muncă de nu se poate. Hai mă că ne lasă, mă, ne lasă. Aia, când m-a auzit că băgăm pe lângă, ne-am amintit că s-au oprit și La veterani, la veterani. este soare, lor. Soarele mă zi pe Este lorul soare. 530. da, Seria la ceas. Seria la ceas. 27 306. Mai așteptăm mâine? 530. Mâine ne vin porumbei de... Stași. Abia și-a luat liniște. Mâine te caftezi. Da. 754, 74. Mi-am amintit că duminica trecută i-a venit 4 din 5 la echipă. Iar le arunci? Nu le-am desfăcut noi? Ia-le mă cu astea. Nu vreau nu puteți face bricoane de ceapă. Ăștia porumbei. Paisprezece, 48, dar nu știu de întors. 529, 13. Uite, a venit fani. Gata, o salată cu ceapă multă. Nu mai pot vrea, beau apă într-un. Bagă, tată. Bagă. Vezi că Buda e după colț. E descurci. Nu mai face față, trebuie să dau mai tare un pic.
Uite, te-a pasat Cristi, noi, de unde este Cristi? Așa a venit porumbic, am spus-o de partea mea din principiul ăsta, să trebuie să o bată de porumbic, dar e un plan de spor, mă înțelegi? Bă, nene, aranjăm de la capul locului cine trebuie să bată pan. Ăia mai doar cum am pus pe... Că m-am bătut o polovenit, polovenit iau. Oameni cu capete în lângă. Are un fix că e cel mai bun. Nu știu despre ce. Spuneți-mi mie, ce fac eu? Că dorul ăsta e enervat de ceva, ce fac eu? Hai că făceam altceva, că m-a tot la ședința asta. Păi nu e convenit lui Nu mai vorbim cu nimeni nimic. Deci pentru tine vorbim eticheta, mai faci cu bani de la mine. După aia, furați mult o batați cu pula mea. Că după aia să te bară porumbii, jumate la pun, jumate pe țară. Taci pe tot, iau, taci noi ce pula mea, și faci tot treburile la porumbii. Normal că e bulecă. Ia, discuția așa a fost, că trebuie să mă bată de porumbii, să mă bată de porumbii. Ce treabă? Scuzi să-mi bate pe tică, pentru că mă vezi să bate care-i porumbic. Păi nu e de aminte, cine a bătut acum? A bătut care a fost cel mai bun. A fost cel mai bun, păi ce a fost? Doctor, facem... Gata, Vivi, da. Uite ștampila. Băi, tati, hai să ne oprim. Mai stăm de vorbă între noi, faceți-vă ceasurile foarte bine, să vă uitați la ele. Acum să rezolvăm. Marinică, ceasurile frumos, mai stați de vorbă. Claudiu, și acolo, tati. Faceți comun. Păi, este un plan, spunea Mitică. Foarte puțin. Și domnul Truică. Ca să știți ce treceți pe benzi. Pe benzi treceți Truică, Catrina Dumitru și Mușat Vasile. Haide, Cici. Poftim cheia. E oprit? Da? L-am oprit. Ai luat, domnule? Ce ușor Ce ușor merge limba. Trebuie să mai fixăm o dată. Acolo, da. Ne-am amintit că fără frică unde ești? Uite, nu mai vedeam. Erau băgați frumoasă de tot. Frică Constantin. Frică Constantin. Mulțumim. Dar tu ușat, Vasile? Ușat? Da, eu. Da, da. Un minut! Tic-tac a trecut. Și mă bateți de mă faceți de... Eu să nu și n-am Bă, nu mai dă, nu mai ce să... Bă, ți-a bă aia, mă! N-am mișcat mala. Voi ați văzut clasamentul pe protocol? Ați văzut, dat drumul la clasamentul pe protocol? Primii 50 de porumbei nu sunt 10 porumbei. Primii 100 de porumbei. Începem la 10 și bătem la 0. Sunteți atenți? Da. Centure! Să deschid ușile. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Doamne ajută la toată lumea. Ce bani de la vizat? Este! Nu are nimic. Dar cred că are, dar nu scapă. Și ce scrie? Ce? Nu. Păi și ce loc e? Pătâi. 3. Da. La neamul Lucică? Pădui. Da. Du-te la neamul. Te ajut eu? Neamul. Gata.
E cu... Neagra e belgiancă, sunt două surori, gemene, din același cuib, de surori de cuib. Una n-am băgat-o, pe 563, așa, și asta e 584, au zburat amândouă, acum un an, acum 2 ani, afară, Ucraina, la fond. Și nu prea îmi vine, trebuie să le bagi să intre o leacă în formă. Că dacă le bagi direct așa, ele vin, dar nu mai vin în timp. Că nu, trebuie să-și facă, să-și... Uite. Uite-l. Ai al meu, Am văzut că îl planezi. Uite cum se rupe. Hai că n-ai nici soarea cu păsările. Uite. Ia uite-l mâncat. Uite-l, bă, cum s-a dus. Mamă, ce frumos a venit și s-a dus. Că mai durează până vine de vă. E pe deasupra ta, cu trei. Fii atent, uite-l. Ia uite-l cum se rupe. Bă, dar ce frumos. Ei, ăsta l-a prins. Mă, ce frumos planează când. Și avem aici 10 și 14. 904, 10 și 14. Mi s-a părut că e cam bolnăvicioasă. Da, Andy? Am băgat 3 aici. Aha. Bine, prinde. Mai văd. L-am omorât. Ce spune, zic că l-am omorât? Și că porumbelul și păsările de regulă care se orientează, se întorc acasă, au ele acolo la creierul ăla mic un sistem care înregistrează, să zicem, intensitatea undelor din jurul câmpului, așa, din jurul columbăriei. Și și-a făcut acolo un stoc cum sunt microchipurile astea, și tot felul de șmecheri. Și când se duce, îl duci și îi dai drumul acolo, el folosește penele, remijele lungi alea, că uite, chiar așa face când le dai drumul, le mișcă pe alea, sunt un fel de antenă, de a prinde intensitatea de unde din jurul columbării. Și și-a cu mare precizie linii. Și pleacă așa, că el nu, ai văzut că nu greșește casa mai mult cu 102 de metri stânga sau dreapta, chiar de la 1000 de kilometri, cu atâta precizie. Înțelegi? S-au adunat de bine, au venit. De când m-a sunat prietenul meu, a venit porumb,
Dacă zburăm aici pe Focșani, Bacău, până la Bacău, vin peste deal, vin perfect. Cum am trecut de acolo, caută câmpia, face, da. Nu-i putem bate pe ea. 30 de secunde. Începem. Începem la 10 și batem la 0. Aveți, păstică! Cine a cui ăsta la deci? Câte secunde mai sunt? Stai de vorbă cu Doru, după aia n-ai să stai de vorbă. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Popescu! Nu este aici. Nu bagă. De la Bugaci. Mane. Mane. Cine Mane? Nici eu. Nici eu nu bagă? Nici eu nu bagă. Rămâne. Este aici? Ce se bagă? Ce se bagă? Răducu. Nici el. Nici... Hai să mă mai mult porumbei inițiază, mă. Dacă nu băga atâția, ia uite cât porumbei este acolo. Da? Pe ce am? Nimica. Nu i-a făcut, ei n-a făcut. Rogojină, nici el. Nici el? Zboară la Fonici, la maraton în ceas acolo. Budin, nici el. Păi și ăștia zborții unde sunt? Mai sunt mai multe bară de ajutoare. Hai, mai acolo. Rotaru. Rotaru. A făcut ceasul, nu are. Nu este niciunul bagă. Dă-mi Ioane altele. Am scăpare. Am scăpare. Bă, ăștia, uite, uite câți porumbei nu participă. Aici e un stai de mașină. Da. Săptămâna asta. Bandidos! Bandidos! Ai știut tu ceva? Ce? Că el are ceasul prins și are 12 porumbei. Neamitică. Catrina și Florin. Nu Florin, mă. Ăsta, Dumitru. Catrina Dumitru. Pe ce loc e neamitică? Ceasul 9. No, bravo. Gheorghe Virgil nu cred că bagă, nu? Stoica. 12. Sau Stoica Marian. 12. Pe cât? E plin. 12. Pe 12, e plin, nu e plin, mă. Acum așteptăm, desfacem ceasurile, le desigilăm, scoatem banda, se citește. Pe bandă e ceasul, al meu e foarte prost înregistrat, uite pe al lui Lucianu aici, vezi? E ceasul mare, e ora, secunda, minutul pe fiecare cadran și ziua 7 și după aia ziua 7 apare când pornești ceasul, în ziua de îmbarcare. Iar a doua zi, în ziua de concurs, apare ziua întâia. Ziua întâia de concurs. Și se scoate banda aia, se citește. E un cadran cu ora, unul cu minutul, unul cu secundă. Și se trece la fiecare cadran porumbelul, ora, minutul, secunda când a venit. După aia se bagă pe computer, pe calculator și vede fiecare. Există corecție de timp, corecție de distanță, ceasul meu rămâne în urmă, al lui o înainte, cu câteva secunde și toate astea se corectează. Dacă al lui Lucica vine la 12, al meu la 12 și 3 minute, l-am bătut eu pe Lucica. De la Lucica al meu mai face 5 minute până acasă, dar a venit după 3 minute. Deci asta nu pierde nimeni, deci totul e corect. Da, înțapă puțin, dar nu poate. Ca e destul la ce să știi. Că au fost mulți care nu bagă în ceas. Dacă te duci pe lângă ei. Uite, m-am găsit pe ăsta. Când urcam pe deal, l-am găsit pe ăsta, uite. Dar nici nu l-am găsit. L-am găsit. Cine-ți bă futii pătrânjei ăștia? Nu, că am carton aici. Hai, nu poți să te dă sus. Dă-mi bani. Să pun banda pe el. A, da, corect. Păi zic că da, pe taxul nu mai sunt bani care ai băgat pe pistol înaintare.
Dar vine mai greu, cică, așa, nu vine așa. Băi, cică, până la Moscova să faci pe tine. La ruși să faci pe tine. Asta e la fel ca mea, nu? Am luat, am avut călcarea până dată pe tot. Și aia e al nostru ăsta, da? Ia să-mi pui. Nu sunt 45. Nu stop. Mamă, ce-am bătut, băi, frate. 69, 11 și aici 486. Da, e numărul 1 de la porumbei. Corect. Așa. Aici că iar e în aia. Nu știu aici unde să... Aici și aici. Să știi că iubesc mai mult asta concurs. Să mă întâlnesc cu ei, mai schimbi o formă, mai spui o trăznare, mai... E ceva plăcut, e ceva omenesc. Dacă nu ești puznic să stai ca turbat, să stai pe... Foarte mult iubesc asta. Eu știu, băi. Și le-am spus, bă, eu nu iubesc pe lumea, că vă iubesc pe voi. Să vreau să ne întâlnim aici. Și pe aia care mai sunteți capsomani și e treaba voastră. Eu tot țin la voi. Suntem aici, avem aceeași pasiune. Să știi că oamenii cu hobby, cu pasiune, sunt adevărați, sunt sensibili. Înțelegi? Noi, indiferent, chiar dacă e rău, are părți foarte rele, e violent, tot are ceva. Dacă îl vezi că iubește animalul, iubește păsările, natura, are și o doză de sensibilitate. Nu le întoarci, încă încet, frumos, așa.